eu sunt Sărfulgerul și acesta este primul video cu provocări pe acest canal. 100 de abonați, am făcut 100 de abonați, uleleu! Bun, să începem cu provocări din cauza că n-am primit întrebări cum era de așteptat. Să începem cu prima provocare de la Dani Câbr. Cum am zis, provocarea vine de la Dani Câbr, mă provoacă să mănânc chipsuri cu usturoi și muștar. Am luat 2 chipsuri ca să... Așa. Și ăsta este Zenf. Pe Muștar. cei care nu știu. Bun. Doamne ajută. Sper să nu mor. Asta e prea mult muștar, uite. Da. Și usturoi. Uitați aici. Îmi făceam cu dreapta, Doamne ajută. Pregătiți apă ca să nu mor. Asta este, Doamne ajută. Înghite, mă, înghite, nu! Nu, înghite! Dani Câbr, de bat să mor eu de nu. A doua provocare vine de la Eliza, bă. Mă provoacă să mănânc o lămâie fără zahăr, în schimb piper. Doamne ajută. S-o tăia degetul, am știut? Bă, ăsta taie, nu glumă. Eu ți-am zis că o dată. M-am și tăiat. Uitați aici. Hai ca asta sper să nu fie așa de rea. Mult mai bună decât porcăria aia cu muștar. Bună, asta bună. Mult mai bună decât celelalte. A treia provocare vine de la Mădă Măduțu să fac 15 fătoare cu 2 cărți pe cap. Nu mergeți, bro. 3, 4, 6, 7, 8. Bă, ești prost? A patra provocare vine de la Benny. Mă provoacă să mănânc o ceapă. Uitați ceapa. O să iau o mușcătură, că deja sunt mort. Nu știu cum fac alți youtuberi provocările astea, dar eu nu sunt. De astea. Săracu. E frică. Uite. Bă, e iute rău de tot! A cincea provocare vine de la Adrian Ciocan. Mă provoacă să stau în mâini. În mâini. Nu pot să stau în mâini nici cu peretele, nu pot să stau deloc în mâini, dar o să cer să fac. Bă, cum? Nu faci bine. A șasea provocare vine de la Tobias Babuschi. Mă provoacă să mănânc 2 de-astea de... Cum se numesc astea, capitate? Usturoi. Usturoi, corect. Ia. Uitați aici. Usturoi. Bun. Prima. Nimica interesant. Apa. Eu că cum eu și pe gură. Apa. Ai, ce mă ui limba mea. A doua. Gândiți-vă că a fost nici, cred că pe jumătate la asta, da? Și uitați-vă cât de groasă e asta. 3, 2, 1. Încă nu. Ce gust n-aș pare. Ah! Ah! Ah, mi-a dat lacrimile. Bă, și urechea mă doare. Și de aici n-am mai avut baterie la cameră și nu am mai putut să continui și la alte provocări. Dar o să fac în al doilea video cu provocări nebune și Q&A, când o să fac 205 de abonați, o să mai fac o dată o Q&A și provocări nebune. Și o să le fac și pe cele vechi. Cei care au rămas până aici, o să vedem niște bloopers la sfârșit. Nu uitați să dați un like și subscribe, mi ajută foarte mult. Și vă mulțumesc din nou pentru cei 100 de abonați. Eu am fost Sărfulgerul. Salut!
Ce? Și-o rup curul. Taci, mă! Taci!